Liberalii olteni au pierdut alegerile chiar dacă au jucat murdar în campania electorală. Aceștia au distribuit pe ultima sută de metri a campaniei 50.000 de flyere care conțineau mesaje denigratoare la adresa candidaților PSD. Biroul electoral județean a fost sesizat și a decis ca liberalii să retragă aceste flyere, dar și o sancțiune de 1.500 de lei. Atât de mult i-a interesat pe liberali respectarea legii electorale, încât au continuat distribuirea flyerelor, mai mult au ajuns și în Caracal. Formațiunea politică Partidul Național Liberal a înțeles desfășoarea această campanie electorală, respectiv în ceea ce privește un număr de 50.000 de afișe electorale care conțineau mesaje cu caracter negativ. Ne-am apreciat că contravin dispozițiilor legale, am dispus interzicerea distribuirii acestei ediții de 50.000 de tiraje și totodată înaintarea hotărârii la Inspectoratul de Poliție Județean Olt în vederea aplicării sancțiunii contravenționale. Legea electorală a fost încălcată și de socialdemocrații, care au lipit afișe electorale în spații interzise în comuna Tufeni. În urma dispoziției bej, aceștia au strâns afișele, dar au plătit și o amendă de 1.500 de lei. Cea mai mare amendă a plătit-o președinta secției 291 din Rotunda, pentru că a distribuit pe pagina personală de socializare mesaje electorale ale unui candidat. Printre incidentele electorale care merită amintite, este și acest incident din comuna Rotunda, de la secția de votare numărul 291, președintele acestei secții de votare a fost sancționat contravențional de către Inspectoratul de Poliție Județean Olt cu amendă de 4.500 lei. Urma sancționării contravenționale, Autoritatea Electorală Permanentă a intervenit și a dispus excluderea acestei persoane din corpul experților electorali. Campania s-a terminat, au fost desemnați câștigătorii. Potrivit reprezentanților bej, în ziua alegerilor nu au fost înregistrate fraude sau alte probleme de natură penală.